Începem luna mai în forță. Chiar pe data de 1 mai vom avea luna plină în Scorpion, la ora 20 și 22 de minute seara, ora României. Un moment de revelații puternice, transformare interioară și un portal emoțional foarte, foarte puternic. Parcă simți că se apropie un final puternic pentru tine, dar și un început minunat. Un nou ciclu ghidat de transformări interioare, dar care se vor reflecta în viața ta de zi cu zi după acest moment al lunației în Scorpion. În această perioadă vreau să știi că este normal să fii mai sensibilă, emoțiile tale să fie la cote maxime și să simți cum parcă unele situații te iau așa prin surprindere și îți dau niște stări foarte, foarte intense. Te îmbrățișez, eu sunt Adnana, astrolog și terapeut evolutiv, ajut și ghidez femeile să-și descopere darurile interioare, să lucreze cu aceste daruri, să facă pace cu ele și cu trecutul lor, învățându-le cum să se împuternicească în mod real și cum să-și acceseze forța creatoare din interiorul lor, devenind propriul lor maestru interior. Astăzi am pregătit un material complet pentru tine, ghidată de energia acestei luni pline în Scorpion. O să ai sfaturi, o să primești și recomandări și detalii foarte utile pentru această perioadă. Și, așa cum te-am obișnuit, la sfârșitul materialului vei găsi și ghidarea cărților de tarot și oracol pentru perioada de lunație, respectiv 29 aprilie, 6 mai. Zile în care vom fi, mai ales noi femeile, puternic influențate de această lună plină transformatoare în semnul Scorpionului. Mă ajută foarte mult să știi, să te abonezi la canalul meu, să dai like și share și să revii în ajun de lună plină, respectiv pe 30 aprilie, seara, când voi încărca și ritualul sacru sub energia acestei luni pline, transformatoare și profunde. Și acum să începem. Luna plină va avea loc, exact cum spuneam la începutul materialului, la ora 20 și 22 de minute seara în România și se va axa pe gradul 11 în semnul Scorpionului. Dacă știi harta natală astrologică, te rog, uită-te în ce casă ai Scorpionul și dacă ai planete acolo, mai ales între gradele 7, 8 și 15 Scorpion, pentru că acolo este ceva ce este pe punctul de a se naște, de a începe sau de a se transforma în interiorul tău. Și acum să vedem pe cine influențează această lună plină în Scorpion. Dacă ai, bineînțeles, ascendent-descendent, adică axa ascendent-descendent pe Scorpion, respectiv Taur, sau invers, poate ascendentul în Taur, descendentul în Scorpion, dacă ai mijlocul cerului, adică punctul cel mai de sus al hărții tale și fundul cerului, punctul cel mai de jos pe această axă Scorpion-Taur, dacă ai, bineînțeles, soarele, luna natală și mai ales, atenție, luna progresată în semnul Scorpionului, dacă ai planeta Venus, Mercur, Marte în Scorpion și, bineînțeles, dacă ai planete pe această axă Taur-Scorpion sau axa Leu-Vărsător. Și ai să înțelegi mai departe și de ce și pe axa Leu-Vărsător. Ei bine, această lună se mai numește și luna florilor, din cât am căutat și m-am documentat eu pentru acest material, pentru că îți aduce o renaștere, o înflorire, îți aduce totodată și o moarte simbolică a ceva ce nu mai îți servește pe drumul tău. Te rog să-ți amintești, dacă poți, bineînțeles, să faci un exercițiu de interiorizare, să-ți amintești cum erai, cum te simțeai sau ce făceai anul trecut, la finalul lunii noiembrie, undeva în jurul datei de 20 noiembrie 2025, când am avut luna nouă în semnul Scorpionului. Acolo poate ai simțit sau a ieșit ceva la suprafață care acum este nevoie să se transforme și acum este momentul să închizi acest ciclu de 6 luni pentru a renaște și a intra în energia acestui an și energia calului de foc, pentru că acest an, din punct de vedere chinezesc, este guvernat de simbolul calului de foc. Este o lună plină, încărcată cu mult sens spiritual.
aș vrea să reții acest lucru. O să avem parte de multă transformare și e nevoie să ne punem la treabă prezența de sine. În India, spre exemplu, la această dată, respectiv pe 1 mai, ei celebrează ziua iluminării și a morții lui Buddha. Fiind o lună influențată de acest sens atât de spiritual, profund transformator, al iluminării, al ieșirii din iluzie, al ego-ului și lucruri sau acțiuni care nu îți mai servesc și practic, cum numesc eu, a trecerii pragului, să treci pragul, cum mie îmi place să-i spun, spre o lume mai prezentă, o lume interioară trăită cu mai multă blândețe, iubire, conștientă fiind tu de puterea ta interioară, prin darurile interioare cu care tu ai venit în această viață și pe care este nevoie să înveți să ți le manifesti și să le pui la treabă. Această lună plină nu va fi singura lună plină în luna mai, pentru că da, în luna mai avem 2 luni pline, respectiv aceasta pe 1 mai în semnul Scorpionului și luna plină care va avea loc pe 31 mai în semnul Săgetătorului. Astfel că această perioadă de 30 de zile este foarte importantă, încărcată spiritual și energetic și un puternic portal de manifestare și transformare pentru acest an. Ei bine, cifra 5 fiind a 5-a lună din an, simbolizând viziunea, sensul și capacitatea interioară de a fi liberi din punct de vedere emoțional, fizic, dar și spiritual. Când avem parte de luni așa puternice, sunt foarte mari șanse să ne putem schimba perspectiva și identitatea, având puterea de a lăsa în urmă atașamentele vechi, tiparele disfuncționale și răni profunde transgeneraționale. Și acum să vedem ce ne aduce această lună plină în Scorpion. Ei bine, Scorpionul vorbește foarte mult despre emoții, despre intensitate, dar vorbește și despre capacitatea de a ne regla din interior spre exterior, transformare și trezirea focului interior. Scorpionul în astrologia evolutivă reprezintă hotarul dintre suferință și împuternicire de sine. Prin acea durere simțită, acceptată și trăită. Reprezintă renașterea din propria cenușă, poate fi și atributul păsării Phoenix și accesarea abilităților interioare de regenerare și transformare prin puterea iubirii fizice, vindecarea sexualității și alchimizarea durerilor pântecului, mai ales la femei. De fapt, la femei mă și refer cu precădere în materialele mele pentru că lucrez doar cu femei prin programele mele evolutive. Și aici ne ghidează această energie a lunii pline în Scorpion să ne uităm ce răni purtăm în noi și la nivel fizic, somatizate pe corpul nostru fizic, poate chiar de generații întregi, de la străbunele noastre și care sunt somatizate sau închegate în corpul nostru fizic la nivelul pântecului și la nivelul șoldurilor. Capacitatea ta de a te conecta cu emoțiile pe care poate uneori le-ai îngropat, le-ai reprimat sau le-ai ascuns în tine sau de tine, dar și de cei din jurul tău. Această capacitate de a te conecta profund cu trăirile tale, care de multe ori pot veni și cu suferință, da, este adevărat, aduce tema vindecării din și dintre generații de suferințe și dinamici ascunse, poate nerostite, nemai văzute și uitate de-a lungul anilor. Datorită acestei luni pline, vreau să știi că ai ocazia să-ți onorezi în sfârșit trecutul, rădăcinile, să te conectezi la străbunele tale și să nu mai fugi de acele suferințe și de acele dureri pe care poate ele le-au trăit și experimentat. Și toate aceste dureri se află și în tine, în sufletul tău, în pattern-ul tău energetic, dar și în energiile stocate, cum spuneam, în pântecul tău și în șoldurile tale. Tot ceea ce ignori sau de tot ceea ce tu fugi
devine tot mai mare și tot mai evident cu această energie a lunii pline în Scorpion. Și să spun așa, reversul medaliei este că această energie, această durere, această suferință, dacă tu nu te ocupi de ea, dacă nu o vezi, nu o onorezi, nu o lași să fie și să curgă în corpul tău fizic, poate să te înghită cu totul și astfel să ajungi să trăiești din acel tipar al manifestării rănilor, nu a darurilor tale interioare cu care ai fost înzestrată încă de la naștere. Și astfel că te îndrum și te ghidez și sunt alături de tine, draga mea, să îți permiți să eliberezi, să cureți, să faci ritualuri de purificare și transformare a acestor energii, a suferințelor, a emoțiilor, care acum cer să fie văzute, onorate și vindecate. Acum a venit momentul să cureți, cum mie îmi place să-i spun, acel templu care este chiar corpul tău, sufletul tău și nu uita mai ales de curățarea mentală, de mintea ta și de partea ta cognitivă, pentru a face loc miracolelor să se manifeste cu adevărat în viața ta. Și dacă este un semn care poate face toată această muncă, acesta este semnul Scorpionului. Așa că, încă o dată, te încurajez să te uiți cu atenție pe harta ta astrologică și să vezi unde se află acesta și ce domeniu îți activează. Și acum să continuăm cu aspectele de pe cer din momentul lunației, respectiv pe 1 mai. Soarele îl vom avea în Taur și acesta să știi că va aduce o tensiune între ceea ce vrem să păstrăm în viața noastră, pentru că Taurul ne vorbește foarte mult și despre atașamente, despre lucruri fizice, materiale și ceea ce este nevoie să plece pentru a putea evolua și pentru a face loc noului în viața noastră. De multe ori să știi că ego-ul joacă un rol foarte important aici, deoarece acesta te poate conduce să rămâi în zona ta de confort sau îți poate aduce chiar anumite dialoguri interioare care să te țină pe loc. Să refuzi să lucrezi cu tine crezând că tu știi mai bine și astfel să te împotrivești evoluției tale. Așa că mare atenție zilele astea la acele atacuri care pot veni pe partea mentală, pentru că pe partea de gânduri și pe constructul nostru mental pot veni foarte multe atacuri energetice și infuzii de gânduri care nu sunt ale noastre, ci ele sunt la nivel colectiv. Iar noi, dacă nu suntem prezente, le putem prelua și le putem manifesta în viața noastră ca atare, ca fiind ale noastre. Poți simți lucruri destul de incomode, dar vreau să nu uiți asta și mereu să-ți amintești că pentru a evolua, și asta le spun femeilor cu care lucrez, deci pentru a evolua și pentru a vindeca, ai nevoie în primul rând de curaj. Să faci lucrurile diferit ca până acum și să-ți asumi această transformare. O să mai avem pe cer și quadratura dintre Pluto, guvernatorul Scorpionului, guvernatorul modern al Scorpionului, care este în Vărsător de ceva timp și va rămâne acolo până în 2044 și care aduce transformări profunde, dar și bruște, situații care sunt menite să ajungă acum la un final, chiar dacă tu poate la nivel mental încă nu ești pregătită, doar vei fi împinsă și ți se va arăta, ți se va revela ce situații din viața ta sau relații poate au nevoie acum să se sfârșească. Ei bine, quadraturile în general sunt aspecte tensionate în astrologie, astfel că acest moment de lunație va fi și mai intens. Pe lângă puterea transformatoare a Scorpionului, vom avea și puterea de neoprit a lui Pluto, ceea ce îți poate aduce revelații incomode, să dai drumul controlului, îți recomand, te încurajez, o să ai de rezolvat poate teme relaționale din trecut care revin și pe care poate le credeai integrate sau vindecate. Rămâi prezentă și vezi ce apare. Poate vei întâmpina sau îți vor reveni frici profunde, fobii care revin și pe care le credeai vindecate. Mici conflicte cu cei din jur pot apărea, dar tocmai pentru ca tu să le vezi și să le vindeci la nivel profund. Vindecarea, cum mie îmi place să le povestesc femeilor cu care lucrez, are mai multe nivele și noi tot lucrăm, tot punem cărămidă peste cărămidă până în momentul în care ajungem să finalizăm acea construcție și atunci, practic, noi
Credem, vai, ce repede m-am vindecat, dar de fapt nu. Tu ai sedimentat și ai pus bază peste bază, cărămidă peste cărămidă de-a lungul procesului tău interior de evoluție și de vindecare și ajungi în momentul în care cu adevărat simți că ai integrat acel trigger sau acea situație sau ai vindecat acea relație cu un suflet din viața ta care îți dădea bătăi de cap. Pe lângă asta, pe cer avem încă foarte multe planete în berbec și vreau să fii foarte atentă la ce îți voi spune chiar acum. Pentru că berbecul ne aduce o dorință puternică de a acționa, de a trece direct la treabă, de a face lucrurile să se întâmple acum. Acum, berbecul vrea acum, berbecul nu vrea ieri, berbecul nu vrea mâine, berbecul vrea acum. Și încă îl avem pe Neptun în berbec, Saturn, Mercur, Marte și Chiron. Și aș vrea să nu uiți că această lună plină în Scorpion vrea mai întâi să cureți, nu să te arunci cu capul înainte așa cum tinde arhetipul berbecului să o facă. Scorpionul vrea acea transformare pe care tu o trăiești, o simți prin toată rădăcina ta, din rărunchii tăi, cred că așa se zice, să treci prin acel purgatoriu interior ca mai apoi să poți acționa dintr-un spațiu curat și autentic. Berbecul uneori se grăbește și de ce te rog să fii atentă la ce îți voi spune? Pentru că vreau să te rog să nu acționezi înainte de a înțelege ceea ce e menit să iasă la suprafață și să vindeci cu această lunație. Nu acționa înainte de a integra, de a înțelege. Asta poate fi marea capcană, exact cum spuneam, să treci la treabă, să crezi din acel ego, din constructul mental, să crezi că ai înțeles totul și deja să te apuci de treabă. Să treci la treabă înainte de a-ți fi făcut acel lucru interior. Dă-ți timp. Eliberează. Plângi dacă simți nevoia. Mergi în natură, îmbrățișează un copac, lasă-te purtată și ghidată de energia rădăcinilor tale. Trăiește-ți emoțiile, scrie-le, fă journaling, scoate tot ceea ce ai pe suflet și apoi acționează. Chiar ți-aș recomanda să aștepți câteva zile până să acționezi și o să-ți dau mai târziu și care este cel mai bun moment în care poți acționa după ce ai lucrat cu această lunație în Scorpion atât de profundă. În plus, această lună plină se întâmplă sub influența portalului 5 a 5-a, pentru că deja pășim în luna mai. Pe 5 mai avem un portal foarte, foarte puternic al creativității, al transformării. Simbolismul cifrei 5 ne vorbește despre schimbare, libertate. Și nu este întâmplător că această lună plină este chiar în apropierea acestui portal. Ei bine, pe 5 a 5-a sau începând cu 5 a 5-a, este foarte bine să începi să acționezi. Repet, ia-ți câteva zile, undeva de pe 29 aprilie până pe 4 mai, în care stai cu acele emoții intense și acele sentimente, înțelege, vindecă, integrează. Dacă, bineînțeles, ai nevoie de suport, cere ajutorul unui specialist, unui îndrumător, unui maestru, unui terapeut cu care tu rezonezi și care să te ajute să treci prin această perioadă. Bineînțeles, îmi poți scrie și mie, cu mare drag sunt aici, să îți oferi sprijin și suport și ajutor așa cum sufletul tău are nevoie. Ei bine, revenind la portalul lunii mai, respectiv 5 a 5, vreau să știi că este o energie foarte intensă, pentru că real tu o să închizi un ciclu vechi, chiar dacă, repet, acum poate nu-ți dai seama și nu înțelegi despre ce ciclu este vorba, ceea ce vorbește Adnan aici. Lasă să curgă lucrurile și tu ca femeie conectează-te la intuiția și la înțelepciunea ta și lasă pur și simplu să curgă lucrurile, să eliberezi, să trăiești și să treci prin acel purgatoriu și să începi o nouă viață, o nouă etapă, chiar dacă înainte de a începe această nouă etapă, într-adevăr, lucrurile pot să doară. Scorpionul vorbește și despre durere și despre suferință. Nu este acea energie de flower power în care treci râzând sau chicotind peste anumite momente. El tocmai despre asta ne vorbește, despre acel suflet care e capabil să meargă până în adâncurile lui, în acea prăpastie, să se lase până jos și apoi să se ridice și să renască din propria cenușă. Dă drumul, cum îți spuneam.
Fă loc pentru ceea ce vine nou în viața ta și folosește-te de înțelepciune, de darul intuiției, darul înțelepciunii și darul recunoștinței pentru tot ceea ce această lună plină Scorpion îți scoate la suprafață să vindeci. În plus, acest nou ciclu poate să vină și cu multe surprize plăcute în viața ta. Poate noi parteneriate, poate o nouă relație de iubire dacă ești singură sau poate aprofundarea sau conexiunea mai puternică cu partenerul cu care ești. Noi proiecte și o nouă perspectivă la care poate nici nu te așteptai, pentru că știi cum e, de multe ori suntem așa băgate în viața noastră, în problemele noastre, în situațiile cu care ne confruntăm zi de zi, acasă, la job, pe plan personal, încât nu mai avem capacitatea să ne uităm și în față sau să ne uităm împrejurul nostru, să vedem ce avem, să fim recunoscătoare. Și de multe ori lucrurile frumoase și acele detalii care ne încarcă sufletul, nu le vedem, le uităm. Ei bine, ăsta e momentul în care să le conștientizezi și să le vezi și să le onorezi pentru că ele există în viața ta. Este un moment potrivit să acționezi, cum îți spuneam, dar după ce te eliberezi de suferința din trecut, de acele tipare. Este un portar care te influențează puternic prin inspirație și creație. Și, draga mea, vreau să fii creativă. Nu contează că ai un job de birou, nu contează că ai un job pe care tu îl consideri necreativ sau că nu contează că simți că nu ai niciun talent născut, nu știu, să pictezi, să scrii, să desenezi, să cânti, să dansezi, nu contează. Vreau să lași acea femeie liberă și creatoare și divină să iasă din tine și să o aduci în viața ta reală. Și să creezi. Creează orice, fă orice vrei, mai ales cu mâinile tale. Și hai să-ți mai spun ceva, în arcana majoră, în tarot, numărul 5 este energia Hierofantului. Sper că pronunț bine, The Hierophant. Este acel preot. Îți mai arăt o dată cartea. Și cartea aceasta ne vorbește despre puterea interioară de a aduce în viața ta tot ceea ce îți dorești prin creație, credință și acțiune. Nu este despre eu aștept. Deci nu este despre eu aștept. Stai că aș vrea să-mi iau și așa, să-mi iau și focalizeze camera. Deci nu este o energie despre eu aștept, ci este despre eu cred și aduc, prin urmare, în planul fizic, miracolele divine în viața mea. Accesez creația divină și o materializez cu multă credință. Nu este acel eu cred din ego, eu le știu pe toate, eu le cred pe toate, eu știu eu mai bine ce mai bine pentru mine, ci este din acel spațiu al inimii, locul unde, mie îmi place să spun, smerenia și credința se împletesc pentru a te susține pe calea ta. Dau viață ceea ce calea sufletului meu are de îndeplinit în acest moment. Tu ai venit, draga mea, cu o menire. Toate avem câte o menire și toate suntem speciale și unice în felul nostru. Ai un nod nord într-un anumit semn și casă și acest lucru nu este deloc întâmplător, vorbindu-ți despre calea sufletului tău. Ai venit să oferi ceva valoros în lume și fix această lună plină Scorpion vine să-ți arate și să te ghideze să faci asta. Această lună în Scorpion are legătură sau are o legătură foarte profundă și cu integrarea ego-ului. Acel ego care vine din superioritate, repet, și întotdeauna le spun femeilor cu care lucrez, ego-ul este foarte bun, atâta timp cât învățăm să-l folosim ca pe un dar divin cu care toate am fost înzestrate. În momentul în care ne ducem pe partea cealaltă, pe zona de umbră a ego-ului, nu mai putem spune că noi manifestăm darul ego-ului, ci manifestăm umbra acestui spectru. Totodată nu l-aș numi darul ego-ului, pentru mine darul este înțelepciunea, umbra este ego-ul, dar asta putem aprofunda dacă vă interesează în alte materiale viitoare, poate. Și acum spuneam că această lună are o legătură profundă cu integrarea acestui ego, cu integrarea și vindecarea atașamentelor,
cu ceea ce te ține blocat într-un ciclu vicios de mult prea mult timp și nu îți permite să-ți accesezi darurile tale născute și pe care ai nevoie să înveți să le manifesti în viața ta de zi cu zi, pentru tine și mai apoi când înveți să le folosești într-un mod benefic și pentru cei din jurul tău, pentru că revenind la menire, toți avem o menire personală și mai apoi o menire colectivă. Și revenind la cartea, la preotul tarotului, la hierofantul, care, dacă îi vedeți, vreau să-mi o focalizeze camera, dacă vedeți, are mâinile în dreptul pieptului și are aripile, sau în funcție de fiecare deck de tarot este reprezentat diferit, are porumbelul sau aripile în partea de sus a capului, canalizând energia divină și de acolo, din chakra inimii, care unește cerul cu pământul, de acea punte care este portalul inimii. El, ținând mâinile în zona inimii, emite și dirigează energia și asta este invitația ta. Să crezi din inimă, să onorezi tot ceea ce a fost până acum în viața ta și să dai naștere noului în conexiune cu Divinul. Lucrează cu Divinul, cu inspirația și cu forța creatoare din interiorul tău. Divinul din interiorul tău și mai apoi Divinul din interiorul celorlalți. Să mergem acum și la cele 5 sfaturi plus 1 super important pe care ți le-am pregătit la final. Sunt niște sfaturi practice pe care le-am pentru tine, special pentru acest moment atât de puternic sub ghidarea lunii pline Scorpion. Repet, influența se va simți începând cu 29 aprilie până undeva 5-6 mai. Deci în aceste, cred că sunt 5-6 zile, poți și chiar îți recomand să implementezi aceste sfaturi pe care din suflet ți le dau. 1. Încă o dată, uită-te în harta ta astrologică unde ai poziționat Scorpionul și ce planete ai integrate 8, 15 Scorpion, dar și Taur, pentru că Taurul este opusul Scorpionului pe axa zodiacală. Spre exemplu, nu este același lucru dacă ai planete în casa 1 sau în casa 8. Dacă nu te descurci, poți programa o sesiune cu mine pentru a obține claritate și ghidare și o să te ajut să reperăm energia Scorpionului. În ce casă ai Scorpionul va fi ceea ce se va revela. Ceva ce vrea să iasă la lumină, la suprafață. Spre exemplu, casa 1, Scorpionul vorbește despre identitatea ta. Casa a doua vorbește despre stima de sine și care sunt resursele tale interioare. Casa 3 vorbește despre comunicare, casa 4 despre neamul tău, portalul neamului și energia primită de la străbunii tăi. Casa 5 ne vorbește despre ceea ce îți aduce bucurie cu adevărat și împlinire în viața ta. Casa 6 este despre rutina ta, despre muncă, dar și despre acele obiceiuri de zi cu zi. Casa 7 ne vorbește despre relația de cuplu, dar și de parteneriatele pe termen lung. Casa 8 ne vorbește despre transformare, moarte și renaștere, dar și alchimizarea sexualității și modul în care noi ne folosim de energia noastră sexuală, care este despre creativitate și abundență. Și așa mai departe. 2. Am ajuns la sfatul numărul 2. Vreau să iei jurnalul tău, cu care sper că lucrezi, pentru că ai văzut că materialele mele eu chiar încurajez journaling-ul și în general exercițiile de interiorizare în afară de meditația și ritualurile sacre pe care și eu le fac și le postez aici. Lucrez foarte mult cu scrierea. Mie îmi place să scriu. Eu îmi scriu toate postările, toate materialele mai întâi de mână, apoi le scriu pe calculator sau pe laptop. Se întâmplă să le scriu și direct pe laptop, însă îmi place să le simt. Îmi scriu gândurile și îmi place să scriu și să mă eliberez, să mă curăț prin scris. Mi se pare că este o ocazie foarte faină, ca și cum m-aș conecta și aș povesti maestrului meu interior despre toate trăirile și simțirile mele. Revenind la sfatul 2, scrie în jurnal, punct cu punct ceea ce vrei să eliberezi. Vreau să fii concretă și dacă ați mai văzut din materialele mele, știți că eu mă bazez pe lucruri concrete, pas cu pas ce am de făcut. Nu povești, nu așa chestii ambigue. Pluto
care, repet, este în quadratură cu această lună, ne vorbește despre transformare, iar luna plină în Scorpion va funcționa ca un purgatoriu puternic. Și ai nevoie să știi și să scrii concret ceea ce vrei să eliberezi. Nu există, facă-se voia ta, Doamne, ok, e bine și să apelăm la voia divină, însă nu acum. Știi, pe principiu, băi, dacă nu știi ce-ți dorești, apoi eu de unde să-ți ofer, de unde să-ți dau dacă tu nu știi. Scrie ce vrei să dai drumul legat de obiceiurile tale. Și aici revin din nou paranteză la punctul 1. Află unde e Scorpionul în harta ta astrologică. Ce obiceiuri nu te mai susțin și din contră te împiedică să evoluezi? Poate stai prea mult pe telefon, poate uiți să faci sport, poate zici că mergi la sală seara, dar de fapt nu mai mergi. Poate lucrezi mult, poate uiți să te relaxezi și ești mereu în această stare de alertă, poate faci ore suplimentare și te simți foarte, foarte obosită. Te rog, ia-ți 20 de minute și fă așa o reflexie asupra acestor obiceiuri care mai mult te încurcă decât te ajută. Ce dinamici relaționale încă poate perpetuezi? Tipare familiale vechi, tipare preluate din copilărie, convingeri cu care tu ai trăit, modul în care te poziționezi în relație și cum te comporți cu partenerul tău din acele tipare și răni interioare. Ce așteptări și ce atașamente ai încă față de persoane care nu te valorează, care nu îți văd adevărata putere interioară, care te duc doar într-o zonă de neliniște, care îți alimentează acele energii joase, stagnante, poate un mediu în care ești învăluită de minciuni sau de lucruri neautentice față de tine. De ce mai stai acolo? Caută și scrie de ce. Ce te ține acolo? Și scrie ce pași concreți faci ca să ieși din acele cercuri vicioase. Și am pregătit 3 întrebări, tot la punctul 2, 3 întrebări pe care le-am descărcat și care sper să te ghideze profund către răspunsuri autentice care vin din interiorul tău. Hai să vedem. Poți să ții chiar acum jurnalul, poți să pui pe pauză videoclipul meu și să-ți notezi. Am spus așa, prima întrebare, ce nu pot să continui să susțin cu energia mea? Ce obiceiuri, ce tipare, ce convingeri, ce limitări interioare am? Și eu gata, nu mai pot, gata, zic gata, stop. Îmi retrag energia și ăsta este un ritual care se poate face dacă, bineînțeles, îți dorești să lucrezi cu lucrul acesta și îmi poți scrie pe tema asta dacă vrei să te ajut. Sunt niște tipare de oprire a alimentării energiei tale către lucrurile care n-au sens și care, din contră, îți împiedică evoluția și vindecarea sufletului. Deci, 1. Ce nu pot să continui să susțin cu energia mea? A doua întrebare. Ce emoții am nevoie să văd, să simt, să aduc la lumină și să eliberez prin a le onora cu adevărat, așa cum vin prin trăirile mele interioare? Paranteză. Nu fugi de emoțiile tale, exact ce am spus la începutul videoclipului. Trăiește fiecare emoție, indiferent cât de grea, cât de dureroasă, ar percepe o mintea, ego-ul că este. Deci ce emoții ai nevoie să vezi și să aduci la lumină, să scoți din subconștientul tău pentru a te elibera. 3. A treia întrebare, aici și acum, ce se arată în viața ta care poate fi incomod, dar trebuie să fiu extrem de sinceră cu mine, să privesc în ochi realitatea în care trăiesc și să eliberez. Din nou revin la autenticitate, la integritatea de sine. Deci aici și acum în viața mea, ce vor acele situații pe care eu le trăiesc în această lună plină Scorpion, sub această energie, și ce am nevoie să eliberez și să scot la suprafață. Trecem la al treilea sfat. Închide în mod conștient un ciclu din viața ta, oricât de mic sau de neimportant ți-ar părea că este. Vreau să o faci în cel mai simplu și concret mod și să acționezi acum, sub această lunație în Scorpion. Spre exemplu, îți scrii pe caiet, te rog. Renunț să mai fac acel lucru care știu și simt în adâncul sufletul meu că îmi face rău și că nu mă duce de fapt nicăieri.
și lucrez apoi cu ce tipare rulează în spatele acelor lucruri pe care le fac și de ce ele mă împing tot timpul și tot timpul să le tot fac dacă eu știu la nivel cognitiv și chiar la nivel somatic că nu sunt potrivite pentru mine. Renunț să mai păstrez legătura și să alimentez relații doar de frica de a nu fi sau de a nu rămâne singură. Uneori poate să nu fiu eu singură, eu cu mine în casa mea, să nu am timp să mă gândesc, să-mi rumeg trăirile, să le simt, să le pun pe hârtie, în jurnal. Renunț să mai mănânc lucruri nesănătoase. Luna asta plină în Scorpion, vă spuneam că Scorpionul e pe aceeași axă cu Taurul, ne vorbește și despre corpul fizic. Ce-i dau corpului meu? Taurul este despre corp, despre hrană, despre material, despre fizic. Ce renunț să mai mănânc, ce renunț să-i mai ofer, să-i mai dau corpului meu, chiar dacă știu că este nesănătos. Poate îi dau zahăr mult, poate mulți carbs, poate nu fac suficient sport. Renunț să mai iau lucrurile de-a gata și să fiu nerecunoscătoare sau pur și simplu orbită de problemele mele în viața mea de zi cu zi. Cu toții le avem. Important este perspectiva și cum ne raportăm la acestea. Renunț să îmi mai dau energia sexuală, dragi femei, foarte, foarte mare atenție. Refuz să îmi mai dau energia sexuală în relații sau partenerilor cu care nu îmi doresc să construiesc ceva pe termen lung. Este n-aș numi o problemă, dar este o situație cu care mă confrunt în sesiunile terapeutice foarte, foarte des, cu femei care încă nu au un partener stabil, dar care pentru a ieși undeva, pentru a se simți bine, pentru a se destinde după o zi de muncă, aleg parteneri sporadici. Și mai ales își împletesc, își amestecă energia cu acele persoane, chiar dacă în adâncul sufletului lor simt din prima întâlnire sau din primul contact cu acel bărbat că nu este potrivită interacțiunea. Du-te în spate și vezi din ce tipare atragi această tipologie, din ce tipare ai nevoie să lucrezi sau cu ce tipare interioare ai nevoie să lucrezi pentru a schimba modul în care relaționezi. Renunț să mă mai pierd pe mine, să-mi pierd energia vitală. Atenție la femei, energie vitală egal energie sexuală. Deci, prin ce renunț să nu mă mai pierd pe mine, să pierd energie vitală / energie sexuală prin conexiuni trupești care sunt bazate doar pe atașamente și nevoi de moment. Renunț să mai alimentez relații doar în schimbul atenției, a validării și a unei false aprecieri care vine dintr-o lipsă și din ego. Mare, mare semn de exclamare. Stai cu aceste lucruri și dacă acest material al meu a ajuns la tine, nu e întâmplător. Reflectează, scrieți-le, gândește-te, stai tu cu tine, nu ai nevoie să știe nimeni, tu trăiește-le și tu concretizează și fă pași pentru a ieși din aceste cicluri vicioase. Oferă-ți spațiu emoțional și oferă spațiu și trăirilor și emoțiilor tale. Luna plină în Scorpion este despre emoții intense, cum spuneam. Și avem în plus quadratura cu Pluto și unde emoțiile noastre vor fi și mai amplificate. Și aici te rog, nu fugi de ele. Asta am început al patrulea sfat, am uitat să spun sfatul 4. Deci oferă spațiu emoțiilor și trăirilor tale, nu fugi de ele. Așa cum le recomand tuturor femeilor cu care lucrez, urmăriți-vă emoțiile, pentru că acestea și urmați-vă emoțiile, urmați firul emoției care izvorește din interiorul vostru, pentru că acestea sunt maestrul vostru interior și în spatele acestor emoții, care, exact cum spuneam, de multe ori pot fi dureroase, se află cele mai frumoase și profunde daruri pe care ai nevoie să le accesezi în viața ta. Deci nu fugiți de emoțiile acelea care vă trigăruiesc.
furie, frică, îndoială de sine, lipsa împuternicirii de sine, poate te simți neputincioasă, abandonată, respinsă, insuficientă. Nu fugi de ele, stai cu ele. Când simți tristețe, spre exemplu, stai cu emoția respectivă, uite, să spunem, simți tristețe. Această tristețe te învață că este nevoie să te desprinzi de ceva vechi. Când apare furia, spre exemplu, sau supărarea, aceasta te ghidează către stabilirea unor limite sănătoase și reale în viața ta. Din iubire față de tine și din prețuire și respect față de tine, pune limite sănătoase. Așează-te cu emoțiile tale și stai la o cafea, la un ceai cu ele și invită-le să-ți transmită ce mesaje și ce sfaturi au pentru tine. Și ascultă-le ghidarea și susurul. E imposibil să nu simți acea ghidare și acel mesaj care izvorăște din interiorul tău și care acele emoții vor să ți le transmită. De ce spun asta și de ce pun foarte mare accent pe aceste trăiri? Suntem obișnuite să fugim de acestea și din nou subliniez acest lucru, întâlnesc această situație în toate terapiile pe care le fac cu femeile cu care lucrez. Ne reprimăm emoțiile, așa am învățat, așa am preluat. Dacă mai venim și cu o rană transgenerațională sau din generație în generație, cu atât mai mult. Ne înghițim emoțiile și practic ni le oprim aici în zona chakrii 5, unde este chakra comunicării. Uite, 5-a chakra 5, chakra comunicării și trăim în acest cerc vicios pentru a ne apăra practic de o suferință sau o durere de fapt închipuită. Însă tocmai aici apar cele mai profunde vindecări, în momentul în care eu am capacitatea interioară să ofer spațiu și să stau cu acea emoție și să nu mai fug de ea. Sfatul 5. Canalizează această intensitate a emoțiilor tale, acest foc puternic interior guvernat de Scorpion, dar și de planetele care se află încă în berbec și mișcă-ți energia. Dacă v-ați uitat la materialele mele, știți că întotdeauna recomand să faceți sport. Fă mișcare, mișcă-ți corpul, vreau să faci cardio, deci nu vreau neapărat să faci așa un stretching, un pilates, vreau să faci cardio. Berbecul este despre mișcarea aia intensă. Vreau să transpiri, vreau să dansezi, vreau să-ți pui muzică, să te simți în corpul tău de femeie, vreau să-ți onduiești șoldurile, să-ți miști mâinile, vreau să mergi în natură, vreau să scrii, vreau să cânți, vreau să dai din energia ta după ce ți-o recapeți și celor din jurul tău. Vreau să iluminezi cu energia, cu lumina și cu energia ta interioară, din iubire și susținere. Vreau să-ți îmbrățișez vulnerabilitatea, pentru că și asta ne transmite Scorpionul. Vreau să-ți vezi sensibilitatea, să trăiești cu ea, feminitatea și nu te ascunde după acea armură rigidă, dură și poate uneori de nepătruns. Vreau să te deschizi, deschideți inima, deschideți pieptul, deschideți corpul către viață și permite vieții să curgă prin tine. Și în plus mai am un sfat, exact cum îți spuneam, un sfat special pentru tine, pentru data de 5 mai. Vreau să creezi, nu știu în ce zi a săptămânii cade, dar asta poți verifica și tu. Vreau să-ți iei o oră, două pentru tine, să creezi ceva nou, dar cu mâinile tale. Nu contează, repet, n-am talent, am talent, vai, nu știu să pictez, niciodată n-am fost bună la pictură și la desen, bla, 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 bla. Vreau să creezi ceva cu mâinile tale, prin atingere, prin creație palpabilă, prin ceea ce tu poți face cu mâinile tale și să dai naștere a celui ceva din iubire, lucrând propriu-zis cu mâinile tale, să simți aici în buricul degetelor, nu știu, poți să lucrezi cu plastilină, poți să sculptezi dacă vrei, poți să scrii, poți să pictezi, poți să-ți iei niște culori și să pui pur și simplu niște culori pe o pânză sau pe un bloc de desen. Aici intră creativitatea și acea sensibilitate creatoare feminină. Vreau să-ți folosești creativitatea și să dai celor din jur din iubirea și din puterea ta creatoare. Poți să gătește cu drag o masă pentru prieteni, pentru familia ta, invită niște femei, niște prietene de ale tale la tine și gătește-le din suflet. Gătitul este un atribut
feminin, preparatul mâncării, să pui dragoste, să pui binecuvântare, să pui iubire în preparatele pe care le faci. Gătește pentru partenerul tău, pregătește-i o cină romantică. Ți-am dat o grămadă de idei, dacă simți poți să-mi trimiți poze. Apropo, găsești numărul meu de telefon unde îți răspund oricând pe WhatsApp, este pe site-ul meu. Găsești în descriere site-ul meu și totodată Facebook-ul, Instagram-ul și TikTok-ul meu, unde ne putem conecta și împrieteni. Vreau să știi, dragă femeie, că atunci când te conectezi cu creativitatea ta, te conectezi automat cu divinitatea. Suntem creatoare și menirea noastră este să dăm mai departe din acest dar care este un atribut feminin și binecuvântat. Creație, creatoare. Este un moment extraordinar pentru a descărca informații și coduri noi de lumină prin intermediul creativității și a inspirației feminine. De multe ori când creez și eu mai pictez, mai desenez uneori, fiind și designer de interior și de multe ori cad într-un soi de transă în care nici nu știu cum trec orele, am terminat și ce aveam de făcut, pictura, desenul respectiv, însă mă conectez cu sursa, cu maestrul meu interior. Să-ți fie de folos acest material. Am ajuns aproape de final pentru că urmează să continuăm cu energia și cu mesajele de ghidare din partea ghizilor tăi, a maestrului tău interior, prin intermediul cărților de tarot și oracol, să vedem ce are energia acestei luni pline în Scorpion să îți transmit. Și am pregătit 3 obiecte de pe altarul meu șamanic. Imediat o să ți le arăt. O să te rog să alegi obiectul cu care tu rezonezi cel mai mult. Lasă-ți intuiția să aleagă și urmează schemarea sufletului. Și o să-ți arăt cele 3 obiecte. Avem șarpele, primul obiect, o să fie prima categorie, broscuța de lemn și pendulul meu din ametist. Așa că îți las câteva secunde să alegi dintre șarpe, broscuța de lemn, lasă-ți intuiția, poți să inspiri și să expiri de câteva ori și pendulul meu din ametist. Hai să vedem, începem ghidarea cărților de tarot și oracol pentru persoanele care au ales și au simțit intuitiv să aleagă șarpele. Să purificăm puțin spațiul. Ce energie puternică! Și nu uita pe 30 aprilie, dacă reușești poate și mai devreme, să revii pe canalul meu și să faci ritualul sacru sub energia acestei luni pline. Și totodată să te uiți la materialul în care vorbesc despre vibe-ul lunii mai. În care o să ai acolo toate tranzitele, toate aspectele planetare, tot ce se întâmplă pe cer în această lună cu vibrație 5. Doamne, deci am ajuns deja în mai. Deși anul astrologic și anul calului au început undeva de 2 luni, cu energia berbecului, la echinocțiul de primăvară, dar suntem deja în a 5-a lună. A toate creatorule, te rog, purifică spațiul și fie ca mesajele pe care tu mi le trimiți, ghizii mi le trimit și maestrii interior mi le trimite să fie curate din lumină, benefice pentru persoanele care au ales simbolul șarpelui. Să-i dăm bătaie. Hai să vedem ce mesaje ne-a pregătit tarotul. Oh, ce-a sărit! Oh, straight! Cartea numărul 8. Sper că se vede. Ia să o pun eu așa. Deci, putere. Putere. Ia, să mă dau eu. Putere. Cartea numărul 8.
Și 8 este casa 8, este casa Scorpionului, putere. Ia uite ce frumoasă carte. Împuternicire de sine. Poate chiar asta ai nevoie să faci și să scoți la suprafață. Vezi unde te simți blocată și unde încă ai blocată acel foc interior. Foc interior egal împuternicire de sine. Reprimarea furiei înseamnă că nu vrei să te împuternicești, pentru că furia este despre o energie care este stagnantă și care refulează sub formă de furie. Furia din lumină este motivație, este putere, este acțiune. Foarte frumoasă cartea. Și acum hai să vedem intuitiv și o carte din oracol. Și intuitiv am ales oracolul îngerilor. O carte din oracol pentru persoanele care au ales șarpele. Două s-au dus pe jos, aleg să nu le iau, una a rămas lângă mine. There's nothing to worry about. Nu este nimic de care să-ți faci griji. Sau pentru care să-ți faci griji. Ești în siguranță și această situație este sub un control divin, dincolo de tine. Alege să cultivi în interiorul tău doar gânduri de iubire, emoții care să te ducă la acele situații în care sinele tău mai înalt, maestrul tău interior, posibil să-ți arate acele dinamici pe care le ai de înțeles. Ce frumos! Ce mă bucur! Doamne, deci este fix despre ce am vorbit. Deci fix despre ce am vorbit. Hai să trecem și la persoanele care au simțit să aleagă broscuța de lemn. Toate creatorule, te rog, ghidează această citire și dă-ne mesajele de care au nevoie persoanele care au ales broscuța de lemn. The Hermit, sau cred că eremitul se zice în română. Vezi? Pusnicul. Da. Și avem și o lună mică aici. Bine, este nouă. Dar eu simt că este o carte care arată că tu în momentul ăsta te afli într-un impas, poate. Poate te simți cumva încolțită de o situație sau de o relație. Poate nu te simți tu. Nu ești tu. Nu... Poate te-ai izolat. Poate... Poate ești la capătul puterilor. Se poate și asta și e perfect ok. Vreau să știi că sunt alături de tine. Și această carte mie mi-aduce un mesaj foarte puternic că ai nevoie să vezi dincolo de piatra asta. Să vezi dincolo de peștera asta sufletului, cușca asta sufletului în care tu te-ai băgat și poate te-ai închis. Da? Și dacă ți-e greu, scrie-mi. Sunt aici pentru tine. Hai să vedem, să alegem și un oracol. Intuitiv. Vocile sufletului. The Voices of the Soul. Pentru persoanele care au ales broscuța de lemn. Vă rog, dați-ne un mesaj din oracolul Vocile sufletului. Îmi place acest oracol. Are mesaje foarte faine și are un design foarte fain. S-au dus pe jos. Aleg să nu le iau. Este o energie foarte, foarte puternică. Deci persoanele care au ales grupul 2, avem două mesaje și așa o să vi le dau. Nu aleg să așa. Message of warning, mesaj de alertă sau de atenționare.
Deci persoanele care au ales broscuța sunt încă într-un impas și cu această lună plină în Scorpion, tocmai aici e chichița. Aici este darul, că o să, dacă reușești să vezi dincolo de acea situație, de acea suferință, de acea durere, o să renaști. Și It's Not Me. Wow, ce frumos! Deci avem o carte, uite, avem o carte din umbră, mă rog, sau o carte de atenționare. Și avem o carte, ia, să pun așa să se vadă, și avem o carte luminoasă. It's Not Me. Deci exact ce spuneam, ai nevoie să te eliberezi și să vezi dincolo de acea suferință, acea durere, acea situație în care tu singură te-ai întemnițat, te-ai închis, te-ai izolat. Totul are o rezolvare, totul are o soluție și să știi că de multe ori rezolvarea și soluția, integrarea și vindecarea sunt mult mai aproape și la îndemână decât noi le percepem, pentru că, din păcate, și revin la poveștile despre femeile cu care eu lucrez și pe care le apreciez și le iubesc extrem de mult, care vin la mine și consideră că, vai, dar eu am de muncit mult, dar eu am de săpat, dar eu nu mai termin de lucru cu mama, de lucru cu tata, de lucru cu nu știu ce. Și acum să mai încep și cu străbunii? Da, de acolo pornește totul. De acolo pornește totul și nu este mult de muncă. Asta e o percepție a minții din constructul mental în care eu aleg, când sunt într-un proces terapeutic, să intru în postura de victimă sau aleg să ies din cercul ăla de victimă, salvator, abuzator al meu, victima mea, salvatorul meu, abuzatorul meu, și să ies de acolo și să privesc din exterior, din spațiul inimii și să zic, ok, asta este evoluția, it is what it is, hai să vedem cum putem lucra. Niște mesaje extrem de profunde pentru persoanele care au ales broscuța de lemn. Broscuța în sine ne vorbește despre transformare, vindecare, alchimizare, stabilitate, statornicie. Și acum pentru persoanele care au ales și care au rezonat cu, vi-l arăt așa, este minunat, pendulul meu cu care lucrez și cu care măsor radiestezic în terapii, hai să vă arăt așa, pendulul meu din ametist, piatra înțelepciunii. Nu v-am zis înainte că n-am vrut să vă influențez. Așa, și hai să vedem, a toate creatorile, te rog, dă-ne mesaje, ghidare de la tine, de la sursă, prin ghizii noștri interiori, pentru persoanele care au ales ametistul. Câte. 3 s-au dus pe jos. Oh, spânzuratul. Deci eu ador cartea asta. Este cartea 12. Cartea spânzuratului, ia vezi ce situație percepeți cu susul în jos. Ia vedeți, poate se leagă cu ce am vorbit înainte, eu așa simt. Ce situație tot percep cu susul în jos? Ia gândește-te, scrie acolo în journaling, pe lângă întrebările pe care ți le-am dat mai devreme. Ce situație percep eu cu susul în jos? Poate mi-e greu cu mine. Mi-e greu cu vindecarea. Cred că nu mai ajung la final. Cred că sunt atât de defectă, stricată, nepotrivită, neadecvată, încât nu mai ajung la final. Și mi-e greu cu mine. Și mă simt cu susul în jos. Nepotrivită, neadecvată. Aici mă duce. Și hai să vedem și oracolul. Băi, și câte chestii, deci câte chestii și cât mă bucur că de 2 ori pe lună minim, dacă nu chiar de 3 ori pe lună, cum e luna asta mai specială, cu o altă lună plină în Săgetător pe 31 mai, avem atât de multe momente într-o lună, noi femeile, să lucrăm cu puterea transformatoare și vindecarea energiei lunii, care luna e femeia. Și noi alegem să ne pierdem, să ne judecăm atâta, să ne criticăm, să
ne urâm, să... Ai. Hai să vedem ce zice și oracolul, am ales-o la oracolul energiei, se numește Healing Energy, Trust. Ai încredere. Ia uite ce frumos, lumina aurie. Lumina aurie. Poți să lucrezi cu lumina aurie, să știi. Și dacă vrei, poți să-mi scrii, poți să-ți trimit niște meditații foarte faine cu lumina aurie. Când îți apare lumina aurie într-o meditație, este fix mâna lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu care vine să te ia pur și simplu de mână, să te cuprindă și să te susțină și să te îndrume. Am încredere în viață și în puterea mea interioară. Wow! Întâmplător sau nu, vorbim despre luna plină în Scorpion. Fiecare moment mă ghidează către lumină. Everything on my path, totul în calea mea este plasat sau pus pentru a mă duce către evoluție și către creșterea mea, for my growth. Deci pentru creșterea mea, nu știu dacă focalizează, dar sper că aveți încredere în traducerea mea. Da, deci minunat, wow, ce cărți ne-au ieșit, dragele mele. Cu asta finalizez, vă îmbrățișez. Îți mulțumesc, vă mulțumesc că ați rămas alături de mine până aici, să vă fie cu mare folos această lună plină în Scorpion. Eu de-abia o aștept. Am Scorpionul în hartă, lucrez cu el, am lucrat cu el și trec și prin perioada de lună progresată în Scorpion. Dacă ai absolut orice întrebare, vrei să faci o sesiune cu mine privată, mă găsești pe site-ul meu, repet, găsești toate detaliile mele în descriere. Te aștept să ne împrietenim și pe Facebook, Instagram, TikTok și să ne vedem cu bine. Nu uita să intri și să faci ritualul sacru sub energia lunii pline în Scorpion pe care o să-l urc pe 30 aprilie în cursul serii. Că e 7:30, că e 8, că e 9 seara, tu verifică. Îți mulțumesc și îți sunt recunoscătoare pentru că te-ai abonat canalului meu, pentru că mă susții să dau mai departe din această cunoaștere care ajută și alte femei să se regăsească, să facă pace cu ele, cu trecutul lor și să se împuternicească și să manifeste în viața lor această putere a creației divine feminine. Te îmbrățișez și să ne revedem cu bine!